Domnul profesor, un meci cu Chindia, un meci în care, practic, ne putem asigura și matematic prezența în play-off. Sigur că vom aborda jocul cu totală responsabilitate și dacă lucrurile le vom face așa cum trebuie, cum cere antrenorul, cum își doresc și jucătorii, vom fi răsplătiți la final. Noi am reușit jocuri bune împotriva Chindiei. Au fost jocuri, să spun așa, de care pe care? De disputate, da. Chiar dacă se spune că echipa lui Emil Sandoi este o echipă care joacă foarte bine defensiva, dar au foarte buni jucători de atac. Și își creează multe situații. Am văzut și etapa trecută, au avut 2-0 și puteau să și facă și mai multe la FCSB. Sigur, e un joc care ne obligă pe noi, ne obligă pentru ce obiectiv avem și ținând cont de jocurile trecute, cred eu că suntem pe o așezare a relațiilor de joc, a omogenității, a omogenizării jocului, a relațiilor. Știe toată lumea că a fost o serie de jucători importanți care au plecat de la noi din echipă și au venit alții care, meci de meci, încearcă să se adapteze la noile cerințe. Ultimele două vizite pe terenul lor ne-au oprit. Victorii, cu 1-0 și 3-2. Da. Deci, victorii în extremis au fost. Se va păstra tradiția? Asta vom vedea la momentul respectiv. E clar că noi suntem o echipă care, pe orice teren, suntem periculoși. Și dacă avem și inspirație la finalizare, dacă reușim să ne creăm ocazii, dacă facem un sistem defensiv bun, sigur că putem avea succes. Dar într-un meci totul e posibil. Are FC Botoșani forța de a termina, de a ține de locul 3 până la finalul sezonului? Da, întrebarea asta mi-a mai fost pusă și de suporte, foarte mulți cu care mă întâlnesc. Orice este posibil. Deci obiectivul nostru, dacă ne-l îndeplinim și sper din tot sufletul să ne-l îndeplinim, de a prinde primele 6 locuri, play-off-ul, ar fi al treilea an succesiv și ar fi o situație meritorie pentru clubul nostru. Mai departe, noi suntem o echipă care poate câteodată suntem imprevizibilă și ca joc și ca rezultat, dar fiți sigur că în play-off, fără, știu eu, fără o presiune specială legată, știu eu, de o poziție în clasament care să nu te onoreze, echipa noastră este capabilă, avem jucători, avem resurse, avem antrenori, avem finanțatori care fac lucrurile așa cum trebuie. Sigur, am mai spus-o, ne dorim un suport moral mai ridicat, poate odată cu venirea lunii martie începe să se dezghețe atmosfera și să avem mai mulți suporte pe municipal, pentru că am fost în multe alte terenuri și am văzut susținerea pe care o au oponenții noștri. Mulțumesc și multă luptă! Cele bune!